Acatistul Sfintei Mari Mucenițe Tecla, cea întocmai cu apostolii. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindena ești și pe toate le împlinești, Vistierul Bunătăților și Dătătorule de Viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea, și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta. Facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Pentru rugăciunile tuturor sfinților Tăi, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Vrednicei de fericire, prealăudatei și întocmai cu apostolii, întâi pătimitoarei mari mucenițe Tecla, cântări veselitoare să-i aducem, ca uneia ce a deschis calea împărăției, arătând că Hristos, iubitorul de oameni, pe toți îi primește și tuturor le dăruiește cereasca sa cămară. Toți cu un glas să strigăm către dânsa, bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare. Când slăviții apostoli, buna propovăduirea a lui Hristos în lume purtând, au mers în Iconia și te-au aflat pe tine frumoasă fecioară, având 18 ani, fiind de neam mare și slăvit, logodită fiind cu un tânăr de asemenea bogat, și anume Famir, văzând tu minunile ce se făceau de către apostoli, ședeai ascultând cuvintele lor în casa lui Onisifor și luând aminte la cele ce grăiau dânsii. Pentru aceasta te lăudăm zicând, bucură-te, fecioară curată și prea înțeleaptă! Bucură-te că lucrarea Sfântului Duh s-a înrădăcinat în inima ta! Bucură-te că lumina cea de sus inima ta o a luminat-o! Bucură-te că primind lumina, de înțelepciune te-ai umplut. Bucură-te că sămânța cuvântului lui Dumnezeu a căzut pe pământ bun în sufletul tău. Bucură-te că ai crezut în Fiul lui Dumnezeu și l-ai iubit pe El. Bucură-te că de Dumnezeu cu tot sufletul te-ai lipit. Bucură-te că a sluji lui Hristos cu dragoste te-ai făgăduit. Bucură-te că acum în ceruri împreună cu El preaslăvești. Bucură-te, ceea ce ai deschis calea tuturor mucenițelor. Bucură-te că tu ești ca un sfeșnic luminos înaintea lor mergând. Bucură-te că înaintea lui Hristos acum stai. Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare. Auzind pe dumnezeiescul Pavel, spunând că fecioara ce-și păzește curăția sa pentru dragostea lui Hristos, are parte cu îngerii și este a lui Hristos mireasă. Te-ai aprins în lăuntrul cu focul serafimilor și într-o dorire mare fiind ca ceara te topeai cântând Aleluia. Șezând și ascultând cuvintele lui Pavel, 3 zile și 3 nopți, ai uitat cu totul de tine, iar Teoclia, maica ta, înștiințându-se cum că ai crescut în Hristos, a alergat cu mânie la logodnicul tău, strigând,
Au tu nu te îngrijești de mireasa ta, că s-a sălbeticit? Nepricepându-se ea că tu într-un Hristos petreci. Pentru aceasta noi te lăudăm, zicând către tine. Bucură-te, că te-ai făcut mireasă curată cerescului mire. Bucură-te, că tu nicio odihnă trupească nu ți-a fost podihnire. Bucură-te, că șezând la picioarele Domnului, pe Maria, sora Martei, ai urmat-o. Bucură-te că la amăgirile logodnicului tău nu te-ai uitat. Bucură-te că în inima ta pe mirele Hristos îl purtai. Bucură-te că pe acesta cu ochii sufletului curat îl priveai. Bucură-te că pe mirele cel stricăcios l-ai urât. Bucură-te că lui Hristos mireasă curată te-ai logodit. Bucură-te, porumbiță, cu aripi poleite, prea strălucitor. Bucură-te, privighetoarea pustiei, cu viers dulce răsunător. Bucură-te, piatră neclintită a credinței în Hristos. Bucură-te, începătură a prea strălucitei cete a muceniților. Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare. Văzându-se pe sine mirele tău defăimat și cu totul lepădat, plângea cu amar. Iar maica ta, mâniindu-se, te-a apucat de împletiturile părului și cu picioarele te-a călcat. Apoi, într-o cămară, închizându-te, cu foamea te-a chinuit. Iar tu pe toate cu dragoste l-ai suferit, cântând lui Hristos, Aleluia! Plecându-se spre dragoste, maica ta plângea și cu lacrimi te ruga să te întorci spre logodnicul tău, cel bogat, de bun neam și cinstit. Iar tu, prea înțeleaptă fiind, fața dinspre drânsul întorcându-ți, în jos căutând și nimic grăind, ci numai spre cerescul mire adeseori suspinând în taină te rugai. Pentru aceasta te rugăm zicând. Bucură-te! Că ai fost luminată și înțelepțită de Dumnezeu. Bucură-te că din mâinile lui Famir, ca o pasăre din cursă, te-ai slobozit. Bucură-te că și mâinile Maicii tale te-au chinuit. Bucură-te că în aceste necazuri lui Hristos ai mulțumit. Bucură-te că în Domnul ai iubit pe apostolul lui Hristos, care te-a povățuit pe calea mântuirii. Bucură-te că ai primit a umbla în urma lui Pavel, luminătorul tău. Bucură-te a apostoliei vrednică propovăduitoare. Bucură-te osârdnică slujitoare. Bucură-te că de darul lui Dumnezeu cu totul te-ai umplut. Bucură-te că a fi următoare sfinților apostoli te-ai învrednicit. Bucură-te că pe cetea apostoliei de la vasul alegerii ai primit. Bucură-te că apostolul Pavel ți-a deschis calea mântuitoare. Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare. Când ai auzit că au închis pe Pavel în temniță, noaptea ai alergat și dând temnicerului colierul și podoabele de aur de pe tine, ai intrat și ai sărutat legăturile lui, și împreună cu dânsul cântai lui Dumnezeu, Aleluia! Înștiințându-se apostolul despre cele pe care de la mama și de la logodnic l-ai pătimit pentru curăție, s-a bucurat cu bucurie mare și capul sărutându-ți și binecuvântându-te, te-a numit fica sa, lăudându-te și zicând, Bucură-te, mireasă a lui Hristos! Bucură-te, tânără fecioară! Bucură-te, curată porumbiță! Bucură-te, crin alb al curăției! Bucură-te, pământ bun, pentru primirea cuvântului lui Dumnezeu! Bucură-te, stingătoarea poftelor deșarte! Bucură-te, fecioară blândă și curată! Bucură-te, surpătoarea începătorului răutății! Bucură-te, stâlpul credinței! Bucură-te, diamantul credinței cel nezdrobit!
Bucură-te al mireselor lui Hristos înainte mergătoare! Bucură-te că dintre fecioare cea întâi vrednică ești de împărăția lui Dumnezeu! Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare! Șezând tiranul la judecată, a fost acolo și maica ta de față, care, uitând dragostea cea firească, cu mânie a strigat către judecătorul: cu foc să se ardă una ca aceasta spre pilda altora! Iar tu, privind spre Pavel, te întăreai cu Duhul cântând Aleluia. După ce nimic nu a sporit judecătorul, a poruncit să te ardă cu foc, după dorința maicii tale, și adunând multe lemne și aprinzându-le, de bună voie, nesilindu-te nimeni, te-ai suit deasupra lor, dorind să arzi ca un finic pentru dragostea Domnului tău. Pentru aceea și noi cu dragoste te lăudăm, zicând: bucură-te că, însemnându-te cu semnul Sfintei Cruci, ai intrat în foc, bucurându-te. Bucură-te că ai stins focul cel materialnic cu focul dumnezeieștii iubiri. Bucură-te că însuși Domnul în fața ta, în chipul lui Pavel, a stat. Bucură-te că însuși îndreptarul de nevoință te-a întărit cu venirea sa de față. Bucură-te că, văzând pe Domnul, tainic te-ai umplut de darul Sfântului Duh. Bucură-te căci cu rugăciunea ta ai stins focul. Bucură-te că nevătămată ai ieșit din foc. Bucură-te că de grabă în urma lui Pavel ai alergat. Bucură-te că de patria ta cu totul te-ai înstrăinat. Bucură-te că la propovăduire cu apostolii ai umblat. Bucură-te că acum în ceruri cu dânsii te preaslăvești. Bucură-te că întocmai cu apostolii biserica te numește. Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare! Amar de la rudenii, durere de la neamuri, așa a urmat viața ta cea plină de chinuri, că lăsând patria ta și în altă cetate mergând, acolo guvernatorul, aflând cele despre tine și rănindu-și inima de frumusețea ta, a vrut să strice podaba ta cea sufletească. Dar tu, curată porumbiță, scăpând din cursele lui, ai cântat cu bucurie lui Dumnezeu, Aleluia! Răvnitoare fiind și curată, nu te-ai plecat stăpânitorului, pentru care lucru, mâniindu-se, te-a osândit spre mâncarea fiarelor. Deci, rămânând nevătămată, ai mers în casa Trifenei, care, văzând că sănătoasă la priveliște te-ai întors, te-a primit cu bucurie, zicând: bucură-te, priveliștea îngerilor! Bucură-te, bucuria celor cerești! Bucură-te, groaza puterilor diavolești! Bucură-te, veselia oamenilor pământești! Bucură-te că fiarele, cunoscând puterea ce era întru tine, cinstindu-te, capetele lor s-au aplecat și te-au cinstit. Bucură-te că oamenii cei cu cuvântare n-au cunoscut darul ce era vărsat întru tine. Bucură-te că fermecătoare pe tine te-au numit. Bucură-te că iarăși, a doua oară, la fiare, spre mâncare te-au dat. Bucură-te că leii, văzând curăția ta, s-au rușinat. Bucură-te căci cu mare dar de la Dumnezeu ai fost dăruită. Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare! Așa cinstindu-te, Trifena te-a rugat să faci rugăciune pentru fiica ei, Falconila, care murise. Și îndată după rugăciunea ta s-a slobozit din legăturile iadului. Iar maica ei, crezând în Domnul Hristos, s-a botezat, lăudându-te pe tine, izbăvitoarea fiicei sale, zicând Aleluia! Necunoscând chinuitorul puterea lui Dumnezeu, a gândit alt lucru spre a ta pierzare. O groapă săpând și cu feluri de jivine și șerpi și năpârci umplând-o, te-a aruncat acolo. Iar noi, cu niște laude ca acestea, te întâmpinăm zicând:
Bucură-te că în groapă ai fost aruncată. Bucură-te că boldurile șerpilor le-ai tocit. Bucură-te că mânia lui Dumnezeu ai îmblânzit. Bucură-te că otrava lor o ai pierdut. Bucură-te că prorocul lui Daniel te-a asemănat. Bucură-te că înțeleptului și prea frumosului Iosif ai urmat. Bucură-te că răbdarea ta i-a minunat pe îngeri, iar oamenii s-au înspăimântat. Bucură-te că din multe curse ai scăpat. Bucură-te, ajutătoarea noastră în necazuri. Bucură-te, rugătoarea cea prea fierbinte către Dumnezeu. Bucură-te, izbăvitoarea noastră din muncile iadului. Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare. Ieșind nevătămată din groapa cea pierzătoare, s-au înspăimântat toți de această străină vedere, strigând, mare este Dumnezeul cel propovăduit de Tecla. Și mulți, crezând în Domnul nostru Iisus Hristos, s-au botezat, bucurându-se și cântând Aleluia. Străină cu adevărat și înfricoșată muncă ți-a hotărât cumplitul păgân. De doi juninci puternici să te lege a poruncit și cu fiare înfocate a imboldia a început, de care pătimire numai auzind ne înfricoșăm și cântări de umilință ți aducem. Bucură-te, răbdătoare de chinuri, nebiruită! Bucură-te, biruitoarea vrăjmașilor celor nevăzuți! Bucură-te, stâlp pe piatra credinței întemeiat! Bucură-te, temelie nesurpată și neclintită! Bucură-te, zidul cel prea puternic al credincioșilor! Bucură-te că ai zdrobit capul balaurului celui rău! Bucură-te, căci pe păgâni spre minunare i-ai adus! Bucură-te că slobozindu-te din munci, în post și în rugăciune ai petrecut! Bucură-te, grădina lui Hristos, cea încuiată! Bucură-te, floare din văile lumii aleasă! Bucură-te, făclie pusă în sfeșnicul ceresc! Bucură-te, Smirna, cea cu dulce miros al Bisericii lui Hristos! Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare! Putere, din înălțime primind asupra jertfitorului păgânesc din Seleucia, l-ai aruncat la pământ, iar el, venindu-și în sine, a poruncit să fie zugrăvit chipul tău. După aceea și în Hristos a crezut, botezându-se cu toată casa lui, lăudându-te și cântând lui Dumnezeu, Aleluia! Înștiințându-se popoarele că în pustiu petreci, au alergat toți bolnavii ca la un doctor iscusit și, dobândindu-și sănătatea, lăudau pe Dumnezeu, cel ce un dar ca acesta ți-a dăruit. Pentru aceasta te rugăm, dă-ne și nouă sănătate cu sfintele tale rugăciuni, ca să te lăudăm așa. Bucură-te, tămăduirea tuturor durerilor trupești! Bucură-te, vindecătoarea bolilor trupești! Bucură-te, folositoarea grabnică a celor din necazuri și din nevoi! Bucură-te, apărătoarea de orice primejdii! Bucură-te, rugătoarea fierbinte către Dumnezeu! Bucură-te, sprijinitoarea văduvelor și ocrotirea orfanilor! Bucură-te, mijlocitoarea păcătoșilor către Dumnezeu! Bucură-te, a neamului creștinesc mare ajutătoare! Bucură-te, a bisericii podoabă prea luminoasă! Bucură-te, a fecioarelor de curăție îndemnătoare! Bucură-te, albină, a raiului de multă miere aducătoare! Bucură-te că ești întâia muceniță, purtătoare de cunună! Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare! Cine mă va despărți de dragostea lui Hristos, a strigat fecioara cea prea înțeleaptă? Necazurile, primejdiile sau durerile? Ce acest pahar dulce mi se face mie pentru dragostea împăratului ceresc, pe care, avându-l împreună cu el, mă voi preaslăvi și voi dănțui împreună cu îngerii, cântând Aleluia.
Zid mare te-a câștigat lumea și în necazuri mare apărătoare. Dă-ne și nouă cu sfintele tale rugăciuni a trece fără primejdie porțile morții, ca să te lăudăm zicând așa. Bucură-te, trâmbița adevărului! Bucură-te, chitara cuvântării de Dumnezeu! Bucură-te, alăută care ai cântat Evanghelia lui Hristos! Bucură-te, organ insuflat de dumnezeiescul Pavel! Bucură-te, limbă de foc, care strălucești mintea celor pecetluiți cu darul Duhului! Bucură-te, vioară și muzică a darului celui duhovnicesc! Bucură-te, rândunica lui Hristos, cea dulce răsunătoare! Bucură-te, ceea ce Evanghelia de la Pavel a învățat-o! Bucură-te, că pe aceasta luminat la neamuri o ai predicat! Bucură-te că ai iubit împreună cu Pavel a muri și cu Hristos a viețui. Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare. Văzând stăpânul la toate, căderea neamului omenesc prin călcarea poruncii strămoșești, te-a dăruit pe tine lumii ca pe o făclie luminoasă, ca să luminezi mințile cele întunecate și să tragi la Hristos cete de mucenici. Pentru aceasta și noi, închinându-ne, mulțumim Făcătorului de bine cântând Aleluia. Minune mare s-a făcut la sfârșitul vieții tale, fericită muceniță, că muntele, cel de piatră, desfăcându-se cu porunca lui Dumnezeu, te-ai ascuns de la ochii cei fără de rușine, iar noi te întâmpinăm cu laude de cântări, așa. Bucură-te că tinerețile tale prin chinuri au înflorit. Bucură-te că după aceea viața ta în post și în lacrimi ai petrecut. Bucură-te că în munți, ca o pasăre, ai petrecut. Bucură-te că piatra s-a desfăcut la porunca lui Dumnezeu și te-a primit și de ochii celor fără de rușine te-a acoperit. Bucură-te că la bătrâneți cinstite ai ajuns. Bucură-te că muntele cel de piatră mormânt ți s-a făcut. Bucură-te că de acolo ai fost chemată la odihna cerească. Bucură-te căci cu mare cinste ți s-au deschis porțile raiului. Bucură-te că îngerește acum te închini Făcătorului tău. Bucură-te că acum în grădina raiului te veselești. Bucură-te că neîncetat îl slăvești acum pe Domnul. Bucură-te că de frumusețea lui negrăit te îndulcești. Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare! Precum în viața aceasta toate neputințele și bolile le tămăduiai, așa și acum, petrecând în lumina sfintei trăim, nu ne uita pe noi, neamul tău cel de jos, ci sănătoși ne păzește cu rugăciunile tale și ne învrednicește ca în pământul celor blânzi să cântăm lui Dumnezeu împreună cu tine cântarea Aleluia. Lăudăm, cinstim și cântăm nevoințele, luptele și răbdarea ta până la sfârșit, pentru care Hristos te-a proslăvit în cer și pe pământ. Pentru aceasta te rugăm, izbăvește-ne de vrăjmașii cei văzuți și nevăzuți, de boli și din toate relele întâmplări, pe noi cei ce-ți cântăm. Bucură-te, dulce privighetoare! Bucură-te, porumbiță încântătoare! Bucură-te, trandafirul cel cu bună mirosire! Bucură-te, strugure plin de darul Sfântului Duh! Bucură-te cu Pavel, întocmai glăsăitoare! Bucură-te cu Petru, împreună luptătoare! Bucură-te că împreună cu ei te rogi și pentru lume către Domnul! Bucură-te, sprijinul celor nedreptățiți! Bucură-te, Maica celor lipsiți! Bucură-te, a bătrâneților cinstită împodobitoare! Bucură-te, diamantul bisericii cel prea strălucit! Bucură-te, neadormită rugătoare către Dumnezeu pentru suferințele noastre! Bucură-te, sfântă mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare! O prealăudată mare muceniță Tecla, primește această scumpă laudă din dragoste alcătuită!
precum Mântuitorul banii văduvei a primit. Și în ziua înfricoșătoare judecăți, cere de la Hristos iertarea păcatelor noastre, ca intrând în viața cea fără de sfârșit, să cântăm împreună cu tine lui Dumnezeu, Aleluia! O prelăudată, mare mugeniță Tecla, primește această scumpă laudă din dragoste alcătuită, precum Mântuitorul banii văduvei a primit. Și în ziua înfricoșătoare judecăți, cere de la Hristos iertarea păcatelor noastre, ca intrând în viața cea fără de sfârșit, să cântăm împreună cu tine lui Dumnezeu, Aleluia! O prelăudată, mare mugeniță Tecla, primește această scumpă laudă din dragoste alcătuită, precum Mântuitorul banii văduvei a primit. Și în ziua înfricoșătoare judecăți, cere de la Hristos iertarea păcatelor noastre, ca intrând în viața cea fără de sfârșit, să cântăm împreună cu tine lui Dumnezeu, Aleluia, Aleluia, Aleluia. Când slăviții apostoli, buna propovăduirea lui Hristos în lume purtând, au mers în Iconia și te-au aflat pe tine frumoasă fecioară, având 18 ani, fiind de neam mare și slăvit, logodită fiind cu un tânăr de asemenea bogat, și anume Famir, văzând tu minunile ce se făceau de către apostoli, ședeai ascultând cuvintele lor în casa lui Onisifor și luând aminte la cele ce grăiau dânsii. Pentru aceasta te lăudăm zicând, bucură-te, fecioară curată și prea înțeleaptă, bucură-te că lucrarea Sfântului Duh s-a înrădăcinat în inima ta, bucură-te că lumina cea de sus inima ta o a luminat-o, bucură-te că primind lumina de înțelepciune te-ai umplut. Bucură-te că sămânța cuvântului lui Dumnezeu a căzut pe pământ bun în sufletul tău. Bucură-te că ai crezut în Fiul lui Dumnezeu și l-ai iubit pe El. Bucură-te că de Dumnezeu cu tot sufletul te-ai lipit. Bucură-te că a sluji lui Hristos cu dragoste te-ai făgăduit. Bucură-te că acum în ceruri împreună cu El preaslăvești. Bucură-te, ceea ce ai deschis calea tuturor mucenițelor. Bucură-te că tu ești ca un sfeșnic luminos înaintea lor mergând. Bucură-te că înaintea lui Hristos acum stai. Bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare. Vrednicei de fericire, prealăudatei și întocmai cu apostolii, întâi pătimitoarei mari mucenițe Tecla, cântări veselitoare să-i aducem, ca uneia ce a deschis calea împărăției, arătând că Hristos, iubitorul de oameni, pe toți îi primește și tuturor le dăruiește cereasca sa cămară. Toți cu un glas să strigăm către dânsa, bucură-te, mare muceniță Tecla, cea întâi pătimitoare! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Pentru rugăciunile tuturor Sfinților Tăi, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin.